Bună și bine v-am regăsit la un episod cu TikTok-uri horror. Horror. Ce? Horror? Amuzante vreau să zic. Ei bine, hai să nu mai sunt de vorbă și să începem. Pum, pum. O să vreau să fac maxim cu toate astea 20 de episoade. Cum se seamă? Asta cred că a durut, mă. Ușor, mă. Da, nu. Mamă. Se rupe bara cu el, fii atent. Am zis eu că se rupe bara cu el? Asta cred că e cea mai dureroasă. Direct în... A căzut înapoi, mă. Să facă baie. Hopa! Oh my God, are you okay? Dad, it's okay. Keep going. Ce, mă? A căzut pe... Ăsta-i peste, s-a făcut pește, mă. Ce ne-a răs? Hai. A căzut. Vezi că vine valul, mă. A cam murit. Și acum cade... Oh my God, direct cu capul în nisip. S-a rupt ușa cu el. Asta cred că cu bicicletă e cel mai dureroasă. Ce-a vrut, mă, să fac? A sărit intenționat, mă, ăla. La ce te voi, mă, hama, când ăla face? Ui! Cade ceva pe aici. Dacă am zis că cade ceva, nu trebuie să cadă. A făcut asta o... Ui! Și bebelușul nu mai e. S-a dus. Sure. Ce, mă? Mamă, mă. Cam acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Pa, pa!